Da, bună seara, dragii mei. Iată, ispite la început de emisiune. Suntem într-o emisiune în direct, în care în această seară vă voi vorbi de la suflet la suflet. Cu siguranță că mulți veți întreba de ce medicină și religie, tocmai pentru că v-am pregătit o surpriză și în această seară am un invitat special, un om de mare calitate și calibru, un doctor de altfel cunoscut și iubit de multă lume, doctorul Oleg Gorea, este medic stomatolog. Bine ați venit, domnul doctor, în emisiunea Aducător de Bucurie. Sigur că lumea se va întreba, nu este obișnuită probabil cu acest gen de emisiuni, mai ales că eu atunci când vorbesc am o abordare legată strict de problemele sufletești și am considerat că religia cu medicina au o mare legătură, își dau mâna și de asemenea și ceea ce faceți dumneavoastră este de fapt tot un dar al lui Dumnezeu, pentru că a trata sănătatea, adică te ocupa de sănătatea, fie chiar și la nivelul gurii, pentru că stomatologul ne caută în gură, iertați-mi expresia, dar așa e o vorbă, are sigur importanța ei, această zonă, pentru că este strict legată și de centrii nervoși și de comunicarea pe care o are cu mintea. S-a dovedit că oamenii care au anumite dereglări în viață, anumite probleme medicale, multe din acestea sunt datorate și problemelor, să zic, stomatologice. De aceea aș vrea să intrăm puțin în subiect ca telespectatorii, cei care ne urmăresc la această oră, pentru că am obișnuit ca în fiecare seară să fiu prezent în casele lor, să înțeleagă cât de importantă este emoția negativă sau cea pozitivă, pentru că mulți oameni nu merg la stomatolog din frică. Le e frică de medicul stomatolog, le e frică de injecții. Și atunci, care este legătura și importanța ca în viața noastră, ca în sănătatea trupului, să ne îngrijim de dinți, de ce ne-a dat Dumnezeu ca dar. E mare lucru totuși ai dinții, să poți să te hrănești. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Noi vă mulțumim. Plăcere este de partea mea. Da, sigur, eu cred că asta este una dintre primele emisiuni, chiar prima emisiune, când o să fiu un tandem. Cu un preot. Un doctor al sufletului și cu un doctor al corpului. Da. Ceva foarte frumos, cred. Da, este o emisiune în premieră. Este în premieră. Bună seara, stimați telespectatori. Am onoarea să mă aflu lângă părintele Emilian Prodan. Ne cunoaștem de foarte mulți ani, este un om foarte deosebit. Mulțumesc. Și haideți să abordăm problema cu emoțiile. Emoțiile pacienților. Emoțiile și importanța lor. Și importanța lor. Știm toți foarte bine că sunt și emoții pozitive și emoții negative. Astăzi încerc să abordez emoțiile negative. Cum pot să acționeze negativ bolile cavității bucale asupra stării generale a omului? Toți știm foarte bine că zâmbetul este foarte important pentru un om. Dacă orice om are probleme de natura dentară, înseamnă că nu mai zâmbește sau zâmbește parțial. Sau este jenat. Este jenat, da. Păi chiar vă dați seama, nu poate să zâmbească când are niște lipsuri sau are ceva urât în cavitatea bucală, niște dinți urâți, nu știu, orice. Am întâlnit. Sau niște dureri, da. Dacă nu zâmbește, starea asta începe să treacă așa de la o zi la alta într-o stare obișnuită. Un om nezâmbitor devine frustrat. Trist. Oamenii încep să-l ocolească și de aici
toate celelalte probleme. Ca să nu vorbim, dacă îmi permiteți, și mirosul care poți să-l transmiți. Da, când deschizi gurta. Mi se întâmplă. Așa este. Așa mai ales este. Eu la spovedanie când pun epitrafie. Sunteți aproape unul lângă altul. Da. Când îmi dă câte un damf, câte un credincios, sper să nu se supere, dar este important să ne îngrijim de acest. Foarte important. Și este. De bacterii, de tot ceea ce... De aici, cavitatea orală este calea în organism. De aici pornesc toate. Afecțiunile stomacului, sistemului gastrointestinal, afecțiunile psihice. Deci, astăzi chiar este o abordare foarte importantă, legătura cavității orale, bolii dinților, de restul stării a organismului uman. Foarte puțin încă s-a studiat, de fapt, o corelație între psihologie, psihiatrie și stomatologie. Dar sunt foarte aproape. Eu zic că ăsta este de viitor totuși. Cineva o să facă niște teze de doctorate, niște studii pe tema asta. Un om zâmbitor, am exemple, N exemple al pacienților care din momentul când le-am refăcut cavitatea bucală și puteau să zâmbească frumos, li s-a schimbat viața. Și au dobândit încredere. Au dobândit o încredere față de sine. Deci tot timpul zâmbesc. Imediat au apărut mulți prieteni în jur. Li s-a schimbat viața. Deci astăzi chiar și media încurajează pe toți, de la tânăr la un pacient în vârstă, să-și facă un zâmbet frumos. Că vedeți, tinerii... Mă întreabă un telespectator dacă se pot infecta oamenii prin sângerare. Dacă pot avea repercursiuni asupra corpului, dacă ce se întâmplă? Dacă sângerează gingia, că asta poate să sângereze în cavitatea bucală, înseamnă există o inflamație. Dacă există o inflamație, înseamnă undeva există niște bacterii, există o infecție, ceea ce poate duce sigur. Știți că vă completez, dacă îmi permiteți, medicina holistică. Este medicina despre care se vorbește, dar oamenii poate nu înțeleg prea mult ce înseamnă, la ce se referă. Dar ca să mă fac înțeles, s-a dovedit că toți cei care spuneau la un moment dat mă doare în cot, a ajuns să-i doare în cot. Să știți că există, asta este, da. Asta este dovedit de medicina holistică. Medicina holistică vine și spune că un om, atunci când se află într-un dezechilibru emoțional, nu este împăcat cu el. Toate stările care sunt atrase sau pe care le atrage au legătură, în primul rând, cu mintea, creierul și cu ceea ce scoatem pe guriță. Sigur, dinții sunt, de fapt, pentru mulți, podoaba prin care reușesc să zâmbească și să-și transmită sentimentul de bine. Da. De altfel, medicina holistică spune că dacă reușim să zâmbim 5 minute, am omorât 20 de bacterii. Dacă am râs 5 minute, le-am omorât pe toate. Nu pot să râs cu gura închisă. Absolut, de acord. Da. Astăzi, dantura a devenit o carte de vizită a oricui. Deci, știți cum? Din momentul când te-a văzut zâmbind, practic, imediat te-au și catalogat. Dacă ai o dantură îngrijită, frumoasă, imediat au zis, stai că persoana respectivă înseamnă are grijă de el. Cu el putem avea ce avea, orice, afaceri, prietenii, orice. Deci este. Astăzi dantura e, cum să zic, cartea de vizită a unei persoane. Care a fost cel mai dificil caz pe care l-ați întâlnit? Pentru că dumneavoastră și operați, din câte înțeleg, sunteți și chirurg. Da. Ce anume ați întâlnit? Pentru că, ca și la noi, în preoție, te sperie uneori cât te auzi. Bănesc că și dumneavoastră aveți astfel de exemple. Da, să știți, și foarte multe exemple de astea am. Când vine un pacient unde situația în cavitatea bucală este degradată absolut total, unde trebuie să facem o reabilitare implantoprotetică, ca implantoprotetică înseamnă pacientul nu are niciun dinte, trebuie să-i punem implanturi, după care trebuie să punem dinții în așa mod ca pacientul nu numai să zâmbească frumos. Este foarte important să facem o reabilitare și funcțională și estetică. Astea sunt cazurile cele mai grele, când pacientul vine foarte degradat și trebuie să le faci pe toate în așa fel ca omul să și mănânce și să zâmbească. Dacă le obțin pe astea amândouă,
eu sunt foarte mulțumit. Și cazuri de astea avem foarte multe, fiindcă, din păcate, nu a fost educația asta de a te îngriji pe vremurile comuniste. Ați avut atacuri de panică ale pacienților? Poate cei din regie ne pun un ferestre ca să ne vedem deodată. Dacă ați avut atacuri de panică și în situația respectivă cum interveniți, pentru că și starea generală a pacientului are o mare influență atunci când interveniți, pentru că totuși intrați în într-o zonă sacră. Partea cea mai grea pentru fiecare pacient, sigur, este când intervii în cavitatea bucală, pentru că totul este aproape de creier. Orice intervenție, de la o care e simplă până la o extracție sau o operație sau orice, se percepe mult mai dificil și mai acut de către un pacient decât dacă îl operezi la un picior sau la o mână. Totul este în regiunea creierului, percepțiile sunt altfel. Mulți pacienți intră în panică, dar totuși suntem o echipă de profesioniști și acordăm primul ajutor, intrăm imediat în alertă, avem medicația respectivă, calmăm pacienții. Da, e foarte important. Da, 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 da. Calmăm. Asta știu că am simțit-o și eu pe pielea mea. Sincer vă spun, nu e o bucurie să ajung pe la dentist, dar uneori trebuie să ne asumăm că și dentistul sau medicul stomatolog are importanța lui. Revin la ceea ce spuneam, emoția negativă. Cât de mult influențează intervenția pe care dumneavoastră, să zic, o faceți? Pentru că, până la urmă, mâinile dumneavoastră sunt din darul lui Dumnezeu. Totuși, există și riscuri, există și reușite, nu? Și se știe că un medic este cel care pansează rana, Dumnezeu este cel care o vindecă. Așa este, foarte frumos spus. Emoțiile negative. Haideți să vorbim despre ele și reacțiile acestor emoții asupra corpului uman. Eu o să vorbesc strict despre reacțiile emoțiilor negative asupra dinților. Astăzi știm foarte bine că emoțiile negative duc la scăderea imunității locale. Vorbesc despre cavitatea orală. Dacă scade imunitatea locală, automat se trezesc niște bacterii care ele dorm. Ele sunt în cavitatea bucală, dar ele dorm acolo. Se numesc bacterii saprofite. În cazul când scade imunitatea locală, ele se trezesc și ce fac? Acționează negativ. Ori pornește o care, dar cel mai des de la emoțiile astea negative pornește parodontoza, care astăzi, din păcate, este pe locul întâi la locuitorii României. Și să zicem și peste tot. Orice om care are emoții, automat... Pe care nu și le poate controla, probabil. Da, absolut. A trecut printr-o etapă mai dureroasă. Da, niște șocuri, nu știu. Orice emoție. Mă întreabă cineva, cum recunoaștem dacă avem sau nu parodontoză, dacă suferim de o astfel de boală? Deci, pentru un pacient este simplu. Când se curăță pe dinți, când se spală pe dinți, apar sângerările și atunci imediat trebuie, sigur, adresat la medicul stomatolog și un medic poate pune o diagnostic în baza unei radiografii. Știți că avem tendința de a ne lăsa până la... Nu doare, nu vin. Da, exact. Așa este. Doare. Aici e partea cea mai grea, să zic, fiindcă parodontoza niciodată nu doare. Doar puțină sângerare, încep să se miște puțin dinții, dar nu doare. Până pacientul vine și la un moment dat medicul îi spune cea mai grea veste. Trebuie să extrageți toți dinții. Doamne ferește, și atunci, foarte multe cazuri, foarte multe. Păi, și numai dacă erau sănătoși? Da, dinții, păi parodontoza este boala dinților frumoși, așa se spune. Dinții nu au nicio care, dinții arată impecabil tot. Încep să se miște. Incredibil. S-a retras osul. Bacteriile care sunt acolo, ele resorb osul. Să vorbesc mai popular, mănâncă din osul ăsta. Și atunci, boala dinților frumoși. Pacientul nici prin cap nu-i trece că îl paște ceva foarte grav. Și vine astăzi, parodontoza foarte mult a întinerit
Dacă în anii când învățam eu, parodontoza era doar după 60 de ani, acum întâlnesc parodontopatia marginală, așa se spune corect, dar eu vorbesc așa să mă înțeleagă toată lumea, se întâlnește și la 20 de ani și la 25 de ani. Astăzi copiii au stres, adulții, toți trăiesc pe stres. Parodontoza o pot, să zic, face și oamenii care au o igienă bucală? Da, da. Chiar și la o igienă bucală foarte bună, dar cum am vorbit, din cauza emoțiilor negative sau din cauza a unor șocuri, precum moartea unui drag sau niște probleme la serviciu. Șocuri emoționale. Da. Poate să apară. Poate să apară boala parodontală, da. Adică, într-un cuvânt, în aceste sau în acele momente, omul rămâne fără imunitate. Absolut. Și când ți-ai pierdut imunitatea, se declanșează anumite boli, asta înțeleg eu, care nu mai pot fi controlate. Așa este. De aceea, vedeți, îmi permit să fac o completare la ceea ce spuneați dumneavoastră, că în sufletul nostru este trist, întreaga ființă suferă. Până la urmă, înțeleg că și sufletul are, iată, o importanță mare în ceea ce se întâmplă cu corpul și cu tot ceea ce are legătură cu ceea ce vorbiți. Totul este legat în corpul uman. De la emoții până la orice boală, totul trebuie să căutăm în emoții. Și la momentul în care omul își pierde, își se extractă dinții, ce faceți concret? Pentru că nu puteți lăsa fără șchirb, cum se spune. Vă dați seama că nu are dinți, practic s-a oprit viața. Vă dați seama că nu mai poate vorbi, nu poate mânca. Nu poate mânca, de aici încep toate problemele. Încep problemele gastrointestinale. Nu poate mânca, mâncarea nu poate să fie digerată, că intră bucăți mari în stomac. De acolo problemele intestină. De acolo pornește un șir mare de probleme. Dar fiecare pacient trebuie să aibă o grijă mare de dinți. Bun, și proteza sau ce se întâmplă? Aici, dinții dacă protetici. Un pacient își pierde toți dinții, de aici intervenim noi, cum ați spus dumneavoastră. Facem reabilitarea protetico-implantologică. Deci punem implanturi, după aia punem proteze, fie fixe, fie infiletabile, fie... Și ca timp? Ca timp, din păcate, nu se face de pe o zi pe alta. Fiindcă pentru a pune un implant e nevoie de niște timpi. Avem nevoie de un timp de consolidare a implantului cu țestul osos, după care vine partea protetică, care tot nu se face foarte repede. Bine, astăzi sunt niște metode prin care practic în 24 de ore putem pune și implanturile și încărcarea imediată cu dinți provizorii. Și pacientul, astăzi l-am operat, în 24 de ore iese cu dinți din cabinet. Tehnologia s-a dus foarte departe, a avansat, provizoriu. A avansat foarte mult tehnologia. Îi se permite pacientului practic din prima să mănânce, să zâmbească. Bine, trebuie să aibă grijă ce mănâncă. Nu poate imediat să meargă să mănâncă o carne de vită foarte dură. Nu. Lucruri moi trebuie să fie foarte chipzuit în ce mănâncă. Dar e important că poate să mănânce, poate să zâmbească, poate să vorbească. Și cât timp durează proteza sau dinții provizorii? După aceasta trebuie să așteptăm între 24 luni sau 26 luni în funcție de ce caz a fost, după care dinții provizorii se schimbă pe dinți definitivi. Da. Dar în 6 luni, practic, maxim 6 luni, pacientul scapă de toate problemele. Da, este important să știe cei care ne ascultă, pentru că sunt oameni care n-au răbdare sau nu consider că e o prioritate acest lucru. Așa cum spuneați, până nu mă doare, nu merg. Mă întreba cineva dacă dumneavoastră credeți în Dumnezeu și dacă sunteți creștini. Adică nu contează, că putem să avem fiecare convingerile noastre. Dar e foarte important, știți, că atunci când merge pacientul la un medic, să rezoneze, să aibă chimie cu medicul respectiv, pentru că oferă o doză de încredere. Absolut. Cred în Dumnezeu,
cred foarte mult în Dumnezeu. Credința în Dumnezeu m-a adus acolo unde sunt eu astăzi. Familia mea crede în Dumnezeu. Deci sunt credincios, sunt creștin. E un lucru minunat. Da. Știu că petreceți foarte multe ore în cabinetul medical, pentru că aveți două centre medicale unde și operați, unde aveți și planificări. Vă spun sincer că și mie mi-e greu să mă planific la noastră, că întotdeauna avem o problemă cu timpul, cu programul, nu ne sincronizăm de fiecare dată, dar până la urmă găsim soluții, știți, când oamenii ajung să comunice și să aibă chimia comunicării, se rezolvă. Cât mai aveți timp de dumneavoastră? Că în medie cam 14-15 ore le petreceți în muncă. Și nu astăzi sunteți om. Da, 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 e foarte greu, dar cum a zis dumneavoastră, e problemă cu programările. Sunt foarte mulți pacienți care mă caută și atunci nu pot să refuz. Asta e problema mea mare. Minunat. Sunteți valoare. Nu pot să refuz. Și tot, cum încep la ora 8, termin la ora 9, asta e. Acasă ajung, am un mare noroc de familie, de soție, de fiicele mele, care mă completează și nu trebuie să fiu eu neapărat acasă. Ele au grijă de mine chiar când sunt la muncă, știți? Mă înțeleg că muncesc foarte mult. Și asta este norocul meu, familia mea. Vă felicit. Știu că aveți o familie frumoasă și vă felicit pentru asta. Din păcate, vedeți dumneavoastră, nimeni nu se gândește și la omul. Indiferent că este medic, că este preot, că este, nu știu, profesor sau are o altă funcție. Pentru că, vedeți și noi ca oameni, pentru că noi suntem în slujba poporului, să zic, avem și noi nevoile noastre, timpul nostru pe care trebuie să ne dedicăm nouă, sănătății noastre. Acest lucru, din păcate, mulți oameni nu-l înțeleg. Ați avut vreodată pacienți care să fie supărați că nu ați avut timp să-i primiți sau cum îi împăcați? Vă pun o întrebare. V-am spus, e emisiune în premieră și lumea e curioasă. Sigur, eu încerc să satisfac dorințele tuturor pacienților și cine mă cunoaște știe că din momentul când sună la cabinet, cumva, mai ales dacă doare, cumva îi strec cor prin programul meu, de-aia și stau foarte mult timp la muncă, încerc să-i strec cor, măcar să le iau durerea, mare lucru. Să nu mai aibă durerea. Pe urmă noi ușor, ușor continuăm, dar pe moment pacientul, omul, să nu plece, sufere. Să noaptea să nu doarmă, fiindcă o durere de dinți știi foarte bine. Știm. Toată lumea. Știm ce nu te lasă. De obicei începe noaptea. Da. De-aia încerc să ajut. Astăzi mai am un ajutor foarte mare la clinică. Este fiica mea care a absolvit facultatea. Un lucru minunat. Da, și deja are și ea o experiență și mă ajută. Mă ajută foarte mult. Da. De ce v-am invitat în emisiune? Pentru că nu am venit, Doamne ferește, să nu înțeleagă nimeni că vreau eu neapărat să vă fac o reclamă. Vreau să steți o valoare prin ceea ce ați reușit să faceți. Pentru că trebuie să știe cei care ne urmăresc că domnul doctor a venit din Republica Moldova, în România, și a considerat România, de fapt, patria în care și-a găsit locul și v-ați creat propriul univers aici. Putea să mergeți în orice altă țară, dar totuși ați iubit poporul român și România, că sunteți român. Da, sunt român, ne tragem din români, bunicii. Bunei, cum se spune. Cum se spune acolo, bunei, bunicii, au fost români, fiindcă Dumnezeu să ierte, nu mai sunt printre noi, dar toți s-au tras de aici. Ați moștenit sau ce v-a determinat să deveniți medic stomatolog? Nu. M-a determinat să iau medicina, anume dorința de a ajuta oamenii. Un mare lucru, pentru că trebuie să ai har. Exact ca și în teologie, în preoție, trebuie să ai harisma, pentru că toți avem har. De a transmite și de a putea să-i ajuți pe oameni să fie fericiți, să plece mulțumiți. Eu am observat că la noastră lucrul ăsta se întâmplă. Pacienții sunt foarte veseli. Mai ales când pleacă de la mine. Păi sunt veseli că au scăpat odată, da? Pe de altă parte sunt veseli că le-ați adus un surplus de bine. Da. Să știți, când intru în operații, tot timpul mă rog, tot timpul spun, Doamne ajută. Există riscuri?
orice operație există un risc. Orice, la orice operație. De la momentul că pacientul trebuie să poate să leșine din cauza că fricii, până la tot felul de complicații, o hemoragie, orice, orice. Și atunci, tot timpul la intrarea în operație, mă rog, lui Dumnezeu. Am observat că avem ceva în comun. Vedeți că în timp ce se derulează emisiunea, mai ales că este în direct, pe parcurs emisiunii cântă așa, în surdină muzica, ceea ce numim noi mezoterapie sau meloterapie. Și dumneavoastră practicați acest lucru. Cât de mult influențează la nivel de creier mesajul pe care este un mesaj, transmite liniște. Îți transmite liniște, te calmează. Este foarte important să fii calm. În orice. Când intri într-o manoperă cu oricare pacient, trebuie să fii calm. Deși, fiindcă în fața ta ai pe cineva care nu-i calm deloc. Și când tu ești calm, îi transmiți pacientului lucrul ăsta, el te vede calm, se liniștește și el. În operațiile grele pe care le-ați avut de-a lungul vremii, ați avut și momente de tensiune în care v-a fost frică? Mă iertați, pun întrebări, pentru că este firesc. La rândul meu sunt întrebat și oamenii sunt curioși, pentru că toți oamenii văd medicul, știți, ăla care zâmbește, bine ați venit, atât. Te pune acolo. Trebuie să știe și ce se întâmplă dincolo de ceea ce se vede. Să știți. Sper că nu deranjează întrebarea. Nu, deloc, deloc. Este chiar cred că interesantă. Ar fi o ipocrizie să spun că nu. Sigur, am avut foarte multe cazuri când am fost foarte stresat până am terminat operația, fiindcă nu merge niciodată cum vrei tu. Știți de ce v-am pus întrebarea? Pentru că am vrut să le spun telespectatorilor cât de importantă este credința în Dumnezeu. Exact când spuneați că sunteți un om credincios și că familia este credincioasă. Am cunoscut multe familii, de la profesori universitari, la medici, în care spuneau, părinte, se roagă pentru mine acasă, soția, copiii, ca eu să reușesc în tot ceea ce fac în munca mea, pentru că, vedeți, puteți construi o imagine frumoasă într-o viață și într-o clipită cineva de rea credință, dușmani sau concurență, știți cum numim noi, poate să vină și să-ți transmită niște mesaje, mai ales că acest internet este destul de bolnăvicios și multă lume are tendința de a denigra. Oamenii de vibrații joase sunt aceia care tot timpul au ceva de comentat. Oricum, dumneavoastră sunteți un om iubit de Dumnezeu în primul rând, pentru că nu orice om poate să facă ceea ce faceți dumneavoastră. Iar eu, dacă astăzi v-am invitat ca o bucurie și ca o onoare, tocmai pentru a încerca să schimb mesajele pe care eu le transmit și să le transmit de altfel credincioșilor că trebuie să aibă grijă și de viața lor, de sufletul lor. Toată lumea vorbește de drepturile omului, nimeni nu vorbește de dreptul la viață. Până la urmă, dinții, întrebarea pe care vă pune pot, sănătatea orală, poate prelungi viața sau le poate scurta? Dumneavoastră, la începutul emisiunii, ați spus omul când zâmbește și când râde. Da? Păi e dovedit deja științific, când omul râde, se prelungește viața. Nu știu, dacă râzi un minut, nu știu, nu mai țin minte, 5 minute de viață, dacă râzi o oră, o zi, ai două. Ai bacterii. Da. Deci are... Are legătură directă, da. Are legătură directă. Absolut. Cu privire la cazurile dificile, sunt mulți oameni care fumează și fumatul este o patimă, ca să o traduc în termeni, cât de mult... sau dulciurile, nu la copii, influențează, să zic, cariile sau stricăciunea, folosesc un termen, dinților, mai direct. Da. Deci fumatul, sigur, are vreo influență? Are o influență mare negativă asupra danturii. Să nu uităm că în țigări există tot tabelul lui Mendeleev, din care... Nu știu, foarte mulți factori sunt foarte nocivi, atât pentru dinți, cât pentru mucoasa cavității bucale. Din cauza asta se pot dezvolta cancere în cavitatea bucală, care știm toți foarte bine că
E ceva foarte rău pentru organism, un cancer. Se tratează foarte greu. Astăzi, noroc să că nu spunem, știți, cancer, că probabil cei de la CNA ne pot sancționa, spunem flagel. Să zicem, da. Se creează o boală, să zic, care e destul de dificilă sau greu de acceptat pentru organism. Da. Însă medicina a avansat foarte mult astăzi, da. Deci a avansat că... Dar acest, de altfel, și pe pachetele de țigări avem imaginea în care ni se atenționează publicul, da. Că aceasta poate să aducă scurtarea vieții. Mult să scurteze din viață. De ce? Nu răspunde organismul la fel de bine atunci când interveniți acolo? Adică, care ar fi diferența dintre un om sănătos, un om bine așezat, moral, spiritual, și un om care e mai dezordonat așa în viață, nu prea atent cu dinții, care mai și fumează, mai are și un diabet? Cam care ar fi diferența? Ce vedeți dumneavoastră diferit în gură? Îmi cer scuzeți? Da. Deci... Oamenii care sunt foarte echilibrați și au grijă de sănătatea lor, îi vezi imediat când vin la un control stomatologic. Din momentul când deschid gura, văd imediat că e totul aranjat, e totul îngrijit, e totul curat. Pe când persoanele care au o viață mai dezechilibrată, deci din momentul când se deschide gura, imediat se vede carii multiple, tartru pe dinți. Organismul răspunde la fel? La injecții? La ce faceți, anestezie? Da, la asta organismele răspund. Da, dacă ești un băutor înrăit de cafea, anestezia poate să dureze puțin mai mult până se instalează. Sau de cola. Da, sau de cola. Dar oricum, se instalează totul astăzi foarte bine. Da. Fac o completare apropo de cola. Au dovedit oameni de știință că cei care consumă foarte mult numai, deci i-a dezgropat după 7 ani și erau mumificați, adică poate foarte bine. Da, erau mumificați, adică au devenit mumii. Dar pentru că dumneavoastră ca medic aveți experiență, câți ani ați zis de medicină? Din 93. Numai am... eu vă știu de 15 ani. Da. Dumneavoastră, da, de 15 ani. Da. 20. Ce le-ați transmite celor care... 9 de ani. Să zic așa, poate pentru prima dată participă la un dialog între un preot și un medic. Ce le-ați transmite? Ce să facă ei pentru a-și preveni eventualele probleme pe care le-ar putea întâmpina la nivel de dantură? Ce să facă? Cea mai bună prevenție la oricare din boli a cavității orale este igienizarea. Deci, minim de 2 ori pe zi, fiecare om trebuie să se curățe pe dinți. După fiecare mâncare, sigur că e foarte bine să te clătești. Și odată la 6 luni, ar fi bine să meargă la un control stomatologic. La 6 luni? Da. Mă întreba cineva dacă bicarbonatul influențează, că știți, mulți la țară au obicei. Da, știu, la țară se spală pe dinți cu sare sau cu bicarbonat. Să știți că este una din metodele străvechi de îngrijire a cavității bucale. E bine, nu? Este. Important este să se spele. Da, important să se spele, așa este. Dar astăzi, având toate pastele, toate periuțele care sunt, care se fac ca rezultat a unor studii, niște studii destul de complexe, eu cred că e mai recomandat totuși o periuță și o pastă de dinți. Da, ați fost la un mare congres invitat, unde au participat peste 900 de medici. Da. Trebuie să știe telespectatorii că nu orice medic poate ajunge, mai ales că au fost foarte mulți medici din afară. Da, foarte mulți. Ați fost ales să participați. Ce puteți să ne spuneți din ceea ce ați întâlnit acolo? Ce se discută într-un astfel de congres? Care sunt problemele la nivel mondial, până la urmă? Da. Chiar aseară am fost, ieri și alaltă era fost congresul respectiv, în România, în București. E foarte frumos că au venit din toată lumea doctorii. 900 de medici. 930 totuși. De doctori au fost. Este ceva. Da. A fost foarte frumos. A fost o reușită pentru România, pentru persoanele care au organizat lucrul ăsta. Au fost discutate, au fost chemați speakeri internaționali din toată lumea, din Statele Unite, Coreea, Israel, Germania, Italia. Deci și speakeri au venit cu mare plăcere aici în România. S-au discutat, sigur, problemele la care
pe care le-am abordat noi astăzi cu dumneavoastră. Reabilitarea implanto-protetică la pacienți. Fiindcă să fii un om fără dinți este foarte greu. Nu se poate hrăni, nu poate zâmbi, nu poate comunica, fi într-o comunitate, nu poate sta la o masă cu noi, fiindcă n-are cum să mănânce, se jenează. Și atunci omul ăsta ușor, practic se izolează. Ați întâlnit pacienți care au făcut o formă de anxietate sau depresie din... Da, foarte mulți. Și nu știau din ce cauză, de fapt, era lucrul ăsta, dar anxietatea și depresia era, de fapt, din cauza că nu puteau zâmbi. Am multe exemple. Fete tinere care aveau probleme cu dantura, aveau dinții strâmbi sau aveau dinții închiși la culoare, nu zâmbeau, stăteau, erau crispate, erau anxioase. Anxioase, da. Și atunci, din momentul când s-a rezolvat problema, în secunda a doua, când le-am dat oglinda să-și vadă dantura, de parcă au devenit alte persoane. Și-au dobândit încrederea. Imediat, o pacientă îmi povestea. Deci, a doua zi când a venit la control, îmi spunea, domn doctor, aseară mai nu am făcut accident rutier. Sunt de ce? Atât de tare îmi plăceau dinții, conduceam și mă uitam în oglinda retrovizorii la dinți. Și mai n-am intrat în mașina din față. Da. Da, ridică stima de sine și este foarte important lucrul acesta. Că știu că am fost și eu odată invitat la un congres unde erau medici foarte mulți invitați chiar pe zona respectivă de stomatologie și discutau despre încrederea pe care oamenii încep să o aibă în ei atunci când știu că și-au rezolvat problema. Pentru unii e o mare problemă să nu ai dinți. Da. Sau să n-ai toți dinții și să cauți soluții să ți le rezolvi, mai ales că în condițiile actuale economice toți oamenii se plâng de altfel de lipsurile financiare. Dar, din ce știu, aici totul are legătură cu aprecierea și valoarea pe care ți-o dai ție. Noi trebuie să învățăm să avem mai multă grijă de noi, că atunci când spune mai grijă de tine, noi de regulă avem tendința de a spune ai cuiva, ai grijă de tine, dar de noi uităm. Și am întâlnit inclusiv în timp ce așteptam la dumneavoastră foarte mulți pacienți care erau așa mulțumiți și bucuroși pentru că există un limbaj non-verbal inclusiv în interacțiunea pe care o ai cu pacientul. Prin experiența dumneavoastră ați dobândit-o prin privirea și crisparea lui. Și știu că uneori aveam și eu așa starea asta de crispare. Nu-ți face plăcere să ajungi la stomatolog. Da. Și spunea, stați liniștit, totul va fi bine. Mesajul ăsta credeți că e important pentru pacient? Este foarte important orice mesaj care vine din partea doctorului. Un pacient s-ar simți foarte stresat când ar vedea că doctorul în fața lui nu știu, este stresat, nu știe ce să facă și fața te trădează. Da, domnul doctor, și noi să steți om. Da. Cred că aveți zile mai bune și zile mai puțin bune. Ca toți oamenii. Exact. Da. În zilele mai proaste, așa să zic, operați sau interveniți sau... Nu. Deci când... Vă întreb, mă scuzați, am, da? O întrebare pe care e normal să o știe. Când am stări de astea de suflet mai... ca orice om, se întâmplă diverse. Știți? Ești supărat de ceva. Ești supărat, mă rog, ai tensiune, te doare ceva. În zilele astea încerc să evit orice intervenție mai complexă la pacienți. Da, de unde vă luați energia? De unde să-mi iau energia? Din familia asta știu. Da, din familie, da. Aveți o familie frumoasă, dar de unde o mai dobândiți? Nu știu, altceva nu știu. Rugăciune, de la Dumnezeu. Vă rugați? Mă rog, da. Asta e foarte important. Da. De la Dumnezeu, îmi dă energia El. Și probabil, cum am discutat cu dumneavoastră mai devreme, prin noi El face ce trebuie să facă. Adică, în cazul meu, prin mâinile mele, El tocmai face ce trebuie oamenilor. Da. Eu sunt doar un purtător, sau cum să zic...
ca să intervii și să faci anumite operații la în zona atât de mică, ca să zic așa, totuși e ceva. E. Și oamenii cred că ar trebui să înțeleagă că poate operație la nivelul dinților poate fi uneori mai complicată ca una la nivelul organismului. Uneori. Depinde de gravitatea respectivă. Da. Dar ați avut situații în care corpul a refuzat implantul? Că corpul uman este diferit de la un pacient la altul, nu? Adică nu toți suntem la fel. Absolut toți pacienții sunt diferiți. Din păcate am avut și cazuri de astea, de ce să nu spun? Deci e și normal, fiindcă nu fiecare organism... De ce nu l-a acceptat? Nu era el pregătit mental? Sau nu. Emoția negativă? Aici, da. Probabil fiecare pacient, știți, am observat un lucru. Pacientul când vine la clinică, sunt pacienți care sunt optimiști. Și atunci pacientul ăsta care vine cu toată încrederea, este foarte optimist, are niște lucruri foarte complicate de făcut și având el încrederea asta, merge totul foarte bine, fără nicio complicație. Merge, știți cum, ca uns. Strună. Da. Mm-hmm. Ei, în schimb, sunt unii pacienți care, nu știu, probabil așa le este natura lor umană, care au un lucru foarte mic de făcut, da. Dar sunt foarte dificili. Foarte dificili. Atunci nu merge. Merge, orice merge, dar mai greu. Că n-a existat încă, nu a existat niciodată niciun pacient la care până la urmă să nu iasă ceva. Să nu fi reușit să-i faci. Da, am reușit absolut la toți pacienții. La unii mai greu, la unii mai ușor, dar am reușit absolut la toți. Toți. Hai să zicem, marea majoritate, 99,9% au plecat mulțumiți. Este, da, un lucru frumos și încurajator. Ce trebuie să înțeleagă cei care ne ascultă la această oră, indiferent de vârstă, vârsta este o cifră. Pentru că întrebarea pe care doream să vă pun, dacă organismul reacționează diferit la un pacient, să zic, la o vârstă 50 de ani și unul la o vârstă mai înaintată. Adică există riscuri mai mari dacă ai o vârstă, să zic, ai 80 de ani sau 70 de ani? Da, cu cât vârsta este mai înaintată, cu atât este mai dificil de lucrat. Fiindcă să nu uităm totuși, la un pacient de 80 de ani deja metabolismul, toate reacțiile sunt mult mai scăzute decât la un pacient de 50 de ani. Și atunci totul merge mult mai greu, dar nu putem spune că nu merge. Merge mai încet, orice, chiar și intervențiile de implant, trebuie să așteptăm cu mai multă răbdare până se vindecă locul postoperatoriu. Trebuie să, în genere, cu pacienții mai vârstnici, mai multă răbdare. Știu că ați reușit, că ați avut chiar multe aprecieri și... Ați avut o paletă de pacienți foarte, să zic așa, o vârstă mai înaintată, să nu se supere nimeni, care da. Chiar erau foarte încântați că au reușit. De regulă am observat asta între colegi, nu chiar toți medicii acceptă să intervină la un pacient la care riscurile sunt poate un pic mai mari. Au fost situații. Am întâlnit, am scris și în presă, când medicii au spus, domnule, nu putem, nu ne asumăm riscul, nu că n-aș putea să fac ceva. Da, nu își asumă riscul, fiindcă orice intervenție se face în baza unor analize. Și dacă analizele nu sunt prea bune, asta doream să nu putem risca cu viața unui om. Trebuie să fim conștienți de lucrurile astea. Da. Da. Adică... Totul, orice intervenție se fac în baza mai multor investigații. Da, sigur. Foarte important lucrul acesta. Da. De ce vă spun? Pentru că mi-aduc aminte de câteva tratate pe care le-a scris părintele Arsenie Boca și spunea că un om care merge la medic, la operație, la indiferent ce problemă ar avea, trebuie să se mărturisească, să fie mărturisit și în păcat cu Dumnezeu. Și sigur că se întrebau teologii, dar de ce? Că doar nu mergem la moarte. Să fim păcat cu Dumnezeu pentru ca tu,
prin organismul tău spiritual să fii pregătit să ajuți materia. Și aceasta era întrebarea, cât de important este spiritul ca să ajute la vindecarea materiei? Are legătură cu credința, cu încrederea în dumneavoastră, în el? Sigur, deci oricine când merge să facă ceva, fie că să se opereze, fie orice alt lucru, trebuie să ai încredere. Fără încredere, totul este bazat pe o încredere. Totul este bazat pe credință. Eu așa zic. Mulți oameni întreabă unde vă găsesc. Vă găsesc în București, în altă localitate? Aveți cabinete și în țară sau doar nu, aici? Nu. Sunt în București. Suntem în București. Aici... Îmi spunea cineva, dacă, apropo, din Chișinău, mă întreba dacă interveniți și acolo, dacă mergeți în... Nu am timp suficient să pot să mă deplasez. Asta ar mai lipsi. Da. Cred că în familia noastră, cred că n-ar mai rezista la casă. Să știți că da. Vă spuneam că ajungeți târziu acasă și este o mare misiune asta, ca să îți oferi timpul și atenția oamenilor. În medie, cam câți pacienți puteți consulta pe zi, fără urgențe? Adică urgențele, sigur, că acelea nu pot fi calculate și gândite, pot interveni oricând. Da. Ei, se fac niște programări care știți foarte bine. Da, cunosc procedura. Da. Bine, da. Și reușiți... Nu contează numărul acum, că până nu pot fi plus minus. Dar ce se întâmplă dacă aveți o programare, de exemplu, la un pacient și cazul primului, celui dinainte, este mai complicat și reprogramați? Sau... Nici nu pot să reprogramez pacientul, fiindcă vă dați seama, astăzi în București și pacienții și noi, în genere, toți sunt supraocupați. Ca să ajungi la în orice punct îți ia 30 minute, 40 de ore. Și vă dați seama, vine pacientul la mine care a venit și așteaptă și eu să-i spun că pleacă acasă, că nu pot să te ia. Nu pot. Da, nu. Dacă are bunăvoința să mă aștepte, mai așteaptă puțin până termin cu pacientul la care m-am decalat și îl iau. Ca peste tot. Dar, din păcate, trebuie să înțeleagă și pacienții că nu totul merge cum ne dorim. Se mai întâmplă și complicații. În urmă, aici mai are, știți, și Dumnezeu grijă de fiecare. Așa este. Sunt mulți oameni care fie întârzie, fie au anumite probleme și nu reușesc sau trec prin anumite episoade. Emisiunea la care a fost invitat Aducător de Bucurie este patronată de Sfântul Dorințelor, Sfântul Pangratie. De aceea, pentru că astăzi, înainte de emisiune, am reușit să vorbesc cu dumneavoastră și să vă chiar lansez o invitație de a vizita Bisericuța Sfânta Maria din Lemn, unde se află moaștele Sfântului. Pentru faptul că m-ați onorat să fiți în prima emisiune de medicină și religie și mă mândresc cu dumneavoastră că sunteți un om valoros și ați reușit multe lucruri, sigur, eu nu pot să spun câte știu, pentru că s-ar interpreta că l-am invitat pe domnul doctor să-i fac reclamă, nu e cazul. L-am invitat pe domnul doctor în platou pentru că ne știm de 15 ani și am reușit să cunosc și omul și medicul și pentru mine este o onoare că ați venit astăzi și atunci, pentru că este patronată de Sfântul Pangrate această emisiune, aș vrea să vă doresc în dar această icoană pe care s-o puneți în cabinetul dumneavoastră ca mărturie că ați venit într-o emisiune, să aveți grijă la casă. Da. Mulțumesc, părinte. Mulțumesc. Să luați loc și sper să vă fie spre folos, pentru că acolo există un mesaj și vă spune, cine mă va avea în casa lui, bucuria, pacea și iubirea vor lua locul întristării. Teoretic, oamenii care vin la dumneavoastră vin triști, întristați, că au dureri, au anumite stări și atunci Sfântul vă va ajuta să le alungați întristarea și să le aduceți bucurie. M-aș bucura tare mult dacă într-unul dintre centrele noastre medicale aș vedea icoana ca ambasador, așa, protector. O să vedeți când ne întâlnim data viitoare. Da, sunt convins că nimic nu e întâmplător și nici faptul că noi ne-am întâlnit astăzi și de altfel că ne-am întâlnit
de-a lungul vremii, pentru că Maica Tereza avea o vorbă atât de frumoasă. Când doi oameni se întâlnesc, mare bucurie se află în cer și din ce din întâlnirea respectivă, oamenii trebuie să obțină două lucruri esențiale. Ori îl ajuți, ori te ajută. Până acum dumneavoastră m-ați ajutat și am considerat, din respectul care vi-l port, că n-aveți nevoie oricum de ajutor. Dar faptul că bucuria pe care am simțit-o, ajutându-mă să-mi repar și eu dantura, care este importantă atunci când zâmbesc, să bucuria mea să o cunoască și telespectatorii care iubesc această emisiune și care o urmăresc și v-am invitat să faceți parte, iată, din emisiunile noastre, din familia Capital TV și, de ce nu, din familia tuturor românilor, de peste Prut, din diaspora, celor din țară care cu drag urmăresc această emisiune. Și atunci vă spun bine ați venit și vă mulțumim încă o dată. Mulțumesc! Sfântul să vă ocrotească familia și pe dumneavoastră și sper să nu fie prima și nici ultima, știți cum zic, să nu fie ultima emisiune, că să nu prima și ultima, să ne mai reîntâlnim cu mare și plăcere. Să știți că avem deja câteva idei, subiecte pe care le-am putea aborda pe viitor, la care oamenii cred că ar fi foarte interesant să afle ce se petrece la nivel de nerv, de neuron, de informație, pentru că și dinții aceștia cresc la copii, informația cât de importantă este ceea ce trăiesc, ceea ce mănâncă, pentru că și hrana, mă întrebau mulți dacă influențează sănătatea. Sigur, sigur. Hrana este una din principalele cauze a diferitor anomalii care se întâmplă astăzi. Așa că asta este un subiect de viitor foarte interesant. Da, pentru că, vedeți, noi mâncăm de multe ori lucruri care ne aduc o plăcere așa în corp și ulterior constatăm că este o travă. De aceea zic că o emisiune viitoare cu dumneavoastră ar fi de bun augur și cu drag sper să acceptați încă de pe acum invitația. Cu mare plăcere. Și să ne reîntâlnim sănătoși. Până atunci, la o nouă emisiune, vă doresc succes în tot ce faceți și vă dau același canon pe care l-am dat de fiecare dată și îl dau credincioșilor, să fiți fericiți. Dumneavoastră și familia toată viața și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mulțumesc! Mulțumim că ați venit și mulțumim sufletelor dragi că ne-au ascultat. Această emisiune va fi dată și în reluare într-o altă seară sau cei care urmăriți și bineînțeles și pe internet, pe YouTube, pe Facebook și cei care poate n-ați reușit de la început să ne ascultați, să puteți să o ascultați în reluare în zilele următoare. Încă o dată mulțumesc, toate cele bune, seară binecuvântată, Doamne ajută!